Weekendul ăsta o să fac ceva diferit. O să încerc să alerg aproximativ 36 de ore, dar nu în continuu. O să încep mâine dimineață la ora 5 și o să termin duminică seara la ora 7. Dar nu o să alerg în continuu. O să fac antrenamente de o oră, maxim o oră, împărțite așa. 30 de minute alergare ușoară și apoi după 30 de minute 1 km sprint. Cam 3.30-3.40 pe kilometru. Și o să încep, cum am zis, mâine dimineață la ora 7 și o să termin sâmbătă seara, duminică seara la ora 7 seara. Dar nu o să alerg în continuu. O să încep la 7, o să fie o alergare de o oră, apoi pauză 3 ore. Apoi a doua alergare, la fel. O oră, pauză 3 ore. A treia alergare o încep la 3, alerg până la 4, pauză 3 ore. Și tot așa de 10 ori. Bă, tu mă sperii cu atâta cultură. Ideea mi-a venit vorbind cu un prieten de pe Facebook, Benami, și în care mi-a propus să fac antrenamentul ăsta. Iar toate detaliile le-am discutat pe Facebook. Foarte important este kilometrul respectiv, să dau la viteză maximă și recuperarea dintre antrenamente. Foarte important este ceea ce voi mânca și am pus accent pe aspectul ăsta. Am să consum în jur de 6.000-7.000 de calorii, iar prietenul Gabriela Pascale s-a ocupat de toată nutriția mea. Mi-a făcut de mâncare, mi-a făcut un plan pe care sper să-l respect mâine și poi mâine. Antrenamentul nu e ceva ce aș recomanda pentru un începător să-l facă, să alerge atât de mult. Se vor aduna totuși în jur de 110 km, dar nu îi voi resimți ca și cum aș fi alergat 110 km de la capul la coadă. Iar recuperarea dintre bucăți va fi foarte importantă. Spuneam că nu aș recomanda antrenamentul unui începător, pentru că trebuie să te cunoști foarte bine. Ce e foarte important e că voi alerga pe același traseu. O buclă de aproximativ 11 km care va lua cam o oră. Sau cam o oră va lua bucla respectivă. Voi începe de acasă, voi ajunge tot acasă. E foarte important aspectul ăsta, ca bucla să fie neschimbată. Cum ziceam, weekendul ăsta o să alerg, dar am să mai fac câteva chestii pe lângă alergare. O să mănânc în primul rând, o să mă cântăresc de 3 ori, de cursa 30 de ore, ca să văd ce am slăbit, ce am pierdut din organism, și o să mă filmez după fiecare antrenament. Să văd cum mi se degradează starea, să văd dacă... Pur și simplu să văd pe fața mea cum mă schimbă alergarea asta de 36 de ore. Sau chiar 36 de ore să fie, nu știu exact. O să vedem la final. O să-ți arăt acum ce o să mănânc sâmbătă și duminică, de sâmbătă dimineața până duminică seara. Și o să fie cam în jur de 6.000 de calorii. Și cam asta e mâncarea. Struguri, care o să-i mănânc doar în caz că o să-mi fie poftă de ceva dulce. Rye bread, care e diferită de pâinea normală, are conținut caloric foarte mare. Are cam 150 de calorii pe filia de pâine și este foarte consistentă. O să mănânc la micul dejun. Rye bread o să-l mănânc la micul dejun. O să ung cu niște unde arahide și banană. Și presar niște semințe de câine pe peste. O să fie foarte bună.
Cale, o să bag în smoothie, o să fie două smoothie-uri. Un smoothie cu fructe și un smoothie mai cu legume, în care o să bag varza cale. Alt mic dejun, care o să fac porridge, semințe de in, salată cu orez, pere, avocado, ananas, pe care o să bag și pe ăsta în smoothie, banane, pere, paste făcute de Gabi, sirop de agave, iaurt grecesc, somon, semințe de cânepă, un baton energizant făcut de el, niște alune, supă cremă de ciuperci și avem o supă aici cu pui și cu spaghete. Dar v-am adus și bomboane fine de ciocolată, cu pisici. Da, cam asta o să mănânc în weekend. Toată mâncarea e făcută de Gavrilă. Da, lumea îi zice Gavrilă. Mie nu mi se pare așa de multă mâncare, dar el a zis că o să fie o provocare să o mănânc pe toată. Eu accept provocarea asta. Îmi place să mănânc. Și cam asta o să fie. Am un plan, după care o să mă ghidez. E scris pe foaie. Și doar o să bifez chestiile după ce mănânc. Toată lista cu mâncarea e scrisă jos în articol și inclusiv programul pe care l-am urmărit și rețetele le-am publicat acolo. În caz că te bate gândul ca să alergi și tu antrenamentul ăsta, o să ai indicații ce am mâncat. Alt lucru ce o să-l fac, pe lângă alergare și mâncare, o să mă cântăresc de 3 ori. O dată dimineața, foarte devreme, a doua oară sâmbătă noapte și a treia oară duminică după ultimul antrenament. Și o să folosesc cântarul ăsta, pe care tot Gabi mi l-a dat. Și e destul de șmecher cântarul. O să-mi dea cât grăsime a consumat, cât de deshidratat sunt, câtă masă musculară am pierdut. Eu zic că e foarte important să vezi ca apoi să poți să schimbi alimentația în funcție de ceea ce pierzi. Și alt lucru ce o să-l fac, o să mă filmez, după cum ziceam, și după fiecare antrenament în care o să zic cum am simțit, ce viteză am avut kilometru, respectiv din mijlocul antrenamentului și dacă mă doare ceva sau ce dificultăți am. One eternity later. Acum am trezit. O să începem antrenamentul. Într-o oră o să încep prima alergare. O să fie 10 km. O să dureze cam o oră. Greu să câștig o bucată de pâine. Primul lucru ce o să fac, acum după ce m-am trezit și m-am spălat pe față, e să mă cântăresc. Acum o să mă pun să prepar micul dejun. 2 felii de pâine cu unde arată. Să închid asta. Semințe de cânepă.
Asta e micul meu dejun. Și ceai verde, pâine cu unt de arahide și cu banane. E foarte gustos micul ăsta dejun. E foarte bună combinația unt de arahide cu banane. E delicios. Îmi place la nebunie. Sățios combinația asta, iar untul de arahide conține multe grăsimi, banana, potasiu foarte mult, iar semințele de cânepă sunt foarte complexe, conțin mulți nutrienți. Sunt pregătit pentru prima alergare de 10 km de oră. E ora 7 dimineața, o să alerg până pe la 8. 1 hour later. M-am întors de la prima alergare, am alergat 11 km într-o oră, 10,58 într-o oră, 55-45 pe kilometru, o oră fix. Kilometrul de la mijloc l-am alergat cam cu 3:35-3:40, nu știu exact, că nu mi-a arătat pe ceas, nu m-am uitat. Dar o să-l dau jos pe Strava, unde poți să vezi toate alergările. Oricum este link-ul în articol către antrenamentele din Strava. M-am simțit bine, pe prima porțiune m-a durut puțin șoldul, a fost foarte frig, mi-au înghețat mâinile, dar a fost bine. Mă simt cam 9 din 10, așa. Mă simt puțin obosit la picioare, dar cred că e primul și până mă dezmorțesc. 9 din 10. Wow, n-am dat pe lângă, super! Asta e al doilea mic dejun. Niște porici cu lapte de soia și mai punem o banană, mai tăiem felii o banană și punem și niște sirop de agave. Așa arată porridge-ul ăsta. Nu știu dacă arată mai bine decât ce gust are. Arată și bine, e și bun la gust. Mie îmi place foarte mult că are aromă de scorțișoară. Îmi place. E timpul să încep a doua alergare pe ziua de azi. E 11 fără 20, o să alerg de la 11 până la 12. Mă simt mai bine ca azi dimineață, dar îmi cam merge burta. Sper să nu am probleme cu asta. Doar ce m-am întors de la a doua alergare. Am alergat tura asta mai rapid, 5 minute și 19 secunde pe kilometru. Am alergat 11 km 34. M-am simțit foarte bine, mai bine ca azi dimineață. Deci 10 din 10, atât de bine m-am simțit. Kilometrul am alergat cam cu 3:25, 3:30. Și acum trec direct să mănânc. Somonul ăsta e unul dintre prânzurile pe care mi le-a făcut Gabi și eu zis să-l mănânc cu ardei roșu, conține vitamina C. Deci somonul ăsta e incredibil și ăsta, nu vine să cred că poate să fie de bun. Gabi, ai făcut o treabă foarte bună. Delicios. Ți-am dat să mănânci, nenorocitule, că-ți cioreau mațele! M-am întors de la 3 alergare. Am alergat tot o oră, desigur, dar am alergat mai mult de tura asta.
11 km și un pic. Kilometru 7, ăla din mijloc, nu e chiar în mijloc, l-am alergat cam la 3:30. Mă simt puțin obosit, dar ritmul a fost mult mai bun ca cel de la alergarea 1 și 2. Primul lucru pe care ar trebui să-l faci după fiecare alergare sau de fiecare dată când ai făcut efort, că ai mers la sală, că ai jucat fotbal sau că ai făcut bicicletă sau nu, e să consumi ceva care îți reîncarcă resursele de glicogen. Pentru că în mușchii tăi și în ficat sunt resurse de glicogen pe care ți se consumă atunci când alergi. Și smoothie-ul ăsta cu ananas, portocală, spirulină și niște pudră proteică înlocuiește numai bine resursele de glicogen. Tocmai ce m-am întors de la 4-a alergare, am alergat cam 11 km, 5-18 pe mie. A venit Adelin cu mine, frumos din partea lui. Când ați venit voi, treaba era deja terminată. Mă simt puțin obosit, îmi simt quadrice și obosiți de la coborâre și de la kilometrul ăsta. Am dat kilometru cu 3:25, 3:30. Destul de încet, dar e zăpadă și alunec. În rest, e ok. Obosit, cam 6 din 10, cam așa mă simt. Nu la fel de bine ca prima oară sau ca a doua oară sau ca a treia oară, deja se simte oboseală. Mă simt de parcă aș fi căzut dintr-un satelit. Să nu uităm cadrul. Da, intră, mă. Tocmai ne-am întors de la alergare. Am făcut aceiași 11,4 km cu prietenul Adelin. Kilometru la 3:30, kilometru 7. Tu la ce? Cam la cât le-ai dat? 3:40. Mă simt obosit și muscular și la fizic așa. Dar am ajuns la jumate, mai sunt încă 5. Day 2. Mai arată că ești spălat ești. Nu mai arată pe tine. 6 alergare, 5 și 20 pe kilometru, un kilometru cu 3:30, 35. A fost cea mai tare alergare. E 4 și 26, mă pun să dorm încă 2 ore și apoi ies la 7 alergare. Deja s-au adunat vreo 67 de kilometri. Mă dor puțin picioarele, quadriceps și de la zăpadă, de la coborâre, că e o coborâre, și de la kilometrul acela mai rapid. Se pare cu cât dorm mai bine, cu atâta pot să alerg și mai repede, așa că o să mă bag la somn. Ne-am întors de la 7 alergare, cea mai grea de până acum. Mă simt obosit, ca dracu, nu ca Adelin. Mă simt de parcă aș fi căzut dintr-un satelit. Kilometrul l-am dat cu 3:40, 3:35, 3:45. A fost greu. Și urcarea aia a fost grea, aia m-a simțit. De ce greu am urcat. Da, Adelin a fost bea bun și a stat în spatele meu să nu mă intimidez.
tocmai ce m-am trezit, mă pregătesc pentru a 8-a alergare. Am dormit foarte bine, o oră, cred că. Îmi fac o cafea, prima cafea pe care o beau, cred că o să-mi prindă la fix. Și în 10 minute maxim am plecat. Doar ce m-am întors de la 8-a alergare. Am alergat 12 km 600, 4,40 și ceva pe kilometru. A fost cea mai bună alergare a mea, pentru că am dormit bine. Pentru că este ora 11 și corpul meu ajunge să fie cel mai eficient la ora asta, 11 ziua. Și că am mâncat bine tot parcursul ăsta, de când am început. Și în loc să scad, am crescut ritmul. Mai am 2 alergări, sunt foarte entuziasmat că sunt pe o pantă ascendentă și pentru că am băut o cafea și se vede efectul cofeinei. Acum să văd cum mă descurc la următoarele 2. Am terminat a 9-a alergare, am alergat cam cu 5 și 10 pe kilometru. Kilometrul l-am dat la 3,40, cred. E de neînchipuit cât de mult mint bărbații, doamne. Nu m-am simțit foarte bine în prima parte, dar e ciudat când accelerez, mă simt mai bine. Iar acum pe final m-a luat iar oboseala. Picioarele parcă nu mai doar așa tare ca altă dată, dar cred că e și un efect al minții, că mai am doar o singură bucată și termin. Acum am terminat și a 10-a alergare, am alergat 12,6 km, 4,46 pe kilometru. Cred că este cea mai bună alergare sau a doua cea mai bună. Mă bucur că am terminat în forță și că am avut energie la final. Kilometrul l-am dat cu 3,35, 3,40, nu foarte tare, dar am mers mai tare toată bucata asta, am zis să nu vin acasă cu resurse. Mă simt bine, mă dor puțin genunchii, mușchii nu mă dor așa tare ca în alte dăți, dar sigur, după ce trece adrenalina asta, o să mă simt obosit. Am dus antrenamentul la final, cam 120 de kilometri în 36 de ore. Dacă vrei să încerci așa ceva acasă, trebuie să-ți faci de mâncare ca lumea. Măi băiete, mă super să știi, cu modul ăsta insistent de a pune problema.